Bună dimineața sau bună seara, ca de obicei, nu știm niciodată la ce oră vă aflați în Australia, Canada, Moldova, România, Franța. Deci eu sunt iarăși într-o pierdere de voce, anul ăsta că este a treia oară. Și ce e interesant e că prima dată când mi-am pierdut vocea anul ăsta a fost pe data de 24 februarie, exact în ziua în care Rusia a anunțat operațiunea militară împotriva Ucrainei. Noaptea țin precis minte cum am rămas cu ceva în gât așa și după aceea s-a reactivat de 3 ori. Cu mine se află ca de obicei din Montreal amicul meu Alin Alexandru. Salut, bună dimineața la tine! Bună dimineața! Și bună după amiaza la mine, căldură mare, monșer. Și Ce aici ne la faci, fel. ce ne facem cu războiul ăsta și cu pierderile de voce? Pentru că iată, suntem cred că în a 100, nu știu, 111 sau 112 zi de impact, de operațiune specială și din câte citesc eu, bănuiesc că și tu ești la curent, Rusia a început deja să colonizeze sudul Ucrainei, în sensul că în teritoriile ocupate au început să instaleze administrație, să elibereze pașapoarte, să introducă rubla, așa un pic peste cap, fără să mai aștepte fluierul arbitrului, cum ar veni. Păi are dreptate Cristoiu când zice că rușii fac o rusificare, știi? Ei se așează în teritoriu, după care își aduc cadrele politice, își aduc administrația, așa au făcut întotdeauna. Oricât ar fi ei de dezorganizați, că nu sunt o societate occidentală cu niște trasee bine stabilite, totuși știu să facă asta. Când e vorba să cucerească și să colonizeze, se descurcă. Se pare că au experiență. Da? Vorba lui Băsescu în 2007, România nu are experiență în colonizarea altor state, dar rușii au. Rușii au experiența asta. Mă gândeam, pe de parte, deci rușii au ocupat sudul, au ocupat, dacă nu mă înșel, Zaporojia, pe lângă cele două părți din Donbass, Lugansk și Donetsk, și se pare că au reușit să unească Crimea cu restul provinciilor. Pe de altă parte, Ucraina anunță, Ucraina de fapt are niște anunțuri extrem de contradictorii. Are zile în care anunță că nu vor ceda niciun secundă, niciun pas de teritoriu și că nu sunt dispuși să facă niciun compromis și că vor lupta până la eliberarea ultimelor bucățele de teritoriu de ruși. Și în alte zile, fie oficialități, fie în presa ucraineană apar articole, să zicem, care mai degrabă sugerează ezitări și sugestii la compromisuri. Tu cum vezi problema? La prima vedere, sigur că pentru cititorul obișnuit e foarte posibil să nu înțeleagă nimic. Pentru că Zelenski, oricât ar fi de simpatic, și Putin, oricât ar fi de antipatic, poziția lui Zelenski se schimbă în fiecare zi, cum ziceai. Deci merge dintr-un capăt în altul. Zice că vrea să vorbească cu rușii, nu vrea teritorii, nu vrea NATO, nu mai vrea NATO. E ok. Dar nu contează ce spune el, pentru că contează ce spun ceilalți. Și principalul eveniment care s-a întâmplat ieri, nu? Când cei trei, da? 3 Macron, Scholz și... 3+1. Hai te rog, 3+1, zi te rog. 3+1, stai că-ți spun acum 3+1. Așa? Macron, Scholz și Draghi au făcut prima vizită la Kiev. Știi că Zelenski tot ruga să vină. Au avut diferite schimburi destul de nerespectoase cu Germania. L-au acuzat pe președintele Germaniei, care nu are nicio importanță, nimeni nu știe numele, că nu știu ce joacă cu rușii, că nemții nu vin la Kiev cum a venit toată lumea. Dar nici Macron n-a fost la Kiev, dar nici Draghi n-a fost la Kiev. Acum, Macron, după ce a făcut o vizită la baza 57 Cogălnicianu, a făcut poze, a dormit în cort, nu știu ce, s-a dus în Moldova, au apărut toți trei la Kiev, dar e atât de umoristic cum s-au dus ei la Kiev. Deci Macron s-a dus în Moldova, a luat avionul și s-a dus undeva în Polonia, unde s-a întâlnit cu ăia doi care au venit și ei cu avioanele, neamțul și italianul, și au plecat undeva cu trenul din Polonia.
Ca niște flăcăi care și-au propus niște ștani care fac o excursie, da. Apar toți trei într-o poză în tren, dar să vezi ce trenul e din ăla Orient Express, nu Orient Express, e cum ar veni trenul Regal, cu ciucurei pe la ferestre, cu masă de mahon. E Dezorient Express, e Dezorient. Și toți trei erau foarte bucuroși. Nu și-au pus niște pahare de băutură în față ca să nu... Era prea mare veselie. Da, dar toți erau foarte bucuroși. Bun. Iohannis a venit și el cu, nu știu cu ce a venit, că a apărut cu trenul la Kiev. Da, din ăsta, bănesc roman, da. E un site umoristic în România, câteodată fac niște chestii de caz da. pe jos de... Da. De multe ori când apare unul într-o poziție, cum era cel care e ambasador în Anglia, României, sau nu știu dacă mai e un consilier al lui Iohannis, care l-au prins ei odată că dormea pe spate în Serbia, și dar roman îl punea în vreo 10 poziții, diferite perioade istorice, când erau personaje mari, și acest, nu scapă numele, el stătea răstignit. Dan Mihalache era, cred. Da, exact. Așa. Și Iohannis, deci el așa apare în vizita asta în Kiev. Deci sunt cei trei, toată presa vorbește de cei trei, da? Și apare unul mare în poză. Da. E atât de funny, să zic așa, că chiar și în Canada și în Anglia, probabil n-au știut cine e personajul. Deci nu știau cine e ăla, al patrulea sau al cincelea cu Zelenski la poză, și atunci au preferat să-l scoată din poză. Am văzut într-o redacție, că doar am lucrat. Nu știm cine e ăla, decât să greșim. Da. Luăm poza în care nu e, știi? Da. Deci era și el acolo, 3+1, cum zici tu. Da, în ziarele occidentale nici se pomenește că ar fi existat. Unele ziare au aflat, altele nu. Da. Au aflat că există o țară numită România care se învecinează cu Ucraina și că acel domn înalt și bine făcut nu este bodyguardul lui Zelenski, ci este președintele țării vecine și prietene. Da, deci e interesant ce au discutat ei acolo, pentru că ce am mai citit eu iarăși în aceste știri contradictorii, știi cum e, uneori vrei să convingi pe cineva de un lucru, dar nu îi cer explicit acel lucru, ci face aluzii de genul: nu e treaba noastră să invităm Ucraina să facă concesii teritoriale. Noi nu vrem ca Ucraina să facă concesii teritoriale. Noi nu putem obliga ca Ucraina să facă concesii teritoriale. Și cu cât vorbești mai mult de chestia asta, tu de fapt transmiți un mesaj că poate că ar fi bine ca Ucraina să facă concesii teritoriale. Deci, pe de-a parte se vorbește de neumilirea Rusiei. Vezi, Doamne, Rusia săraca, dacă noi acum ne încordăm mușchii, noi, Draghi, Scholz și Macron, îi facem pe ruși zob, terci și scoatem de acolo, dar problema e că îl umilim pe Putin și nu vrem să-l umilim pe Putin. Și atunci trebuie să găsim noi o formulă prin care toată lumea să fie liniștită și toată lumea să fie fericită. Păi, în primul rând, se pune întrebarea de ce toți trei s-au dus odată la Kiev când ei nu fuseseră la Kiev, da? Dacă te duci singur, trebuie să ai o discuție față în față cu Zelenski, da? Și el față în față poate să spună: dom'le, ce joc vrei să faci? Tu vrei să până la urmă joci pe mâna Rusiei sau nu joci pe mâna Rusiei, dar vrei să o lași baltă cu apărarea Ucrainei, da? Dar ei s-au dus toți trei și toți trei stăteau ciorchine. L-au conjurat. Te duci trei, ălălalt, singur, ălălalt nu poate să le zică nimic, pentru că ăștia sunt trei, știi? Și atunci se feresc să vorbească pe șleau. Numai că Macron, care se crede și probabil este liderul Europei, Uniunii Europene în acest moment, că Scholz e nou, cum ziceai tu, și n-are încă ambergură, e și cam șters el așa, mititel brotăcel. Bun. Macron se crede șeful și el a spus foarte clar, dar a spus într-o propoziție, că Ucraina trebuie să negocieze inclusiv cedare de teritoriu. Este același lucru ce a spus Kissinger la Davos, da? Este aceeași linie. Ce interesant e că este clar semnalul. Este clar și mai ales a fost un poll, un sondaj de opinie în țările europene în care spuneau, întrebarea era:
ce părere aveți adresată populației? Pace contra teritorii, da sau nu? Sau războiul mai încolo? Cele 3 țări lidere, Franța, Germania și Italia, în toate cele 3 țări, opinia publică a zis pace contra teritorii. Da, că nu-i doare pe ei. Mama lor de occidental, că nu-i doare pe ei. Și aici eu sunt un pic gică contra, pentru că dacă ar fi, asta s-a mai întâmplat și în trecut, Occidentul cu drag cedează teritorii care nu sunt ale lor. Da? Pentru pace, pentru prosperitate, pentru gazul rusesc, pentru liniștirea lui Putin și așa mai departe. Că asta am discutat și ieri cu un amic francez de aici, care tot spunea, domnule, Zelenski ăsta e nebun, cât vrea să mai reziste. Și am zis, Coane, dacă nemții ar intra peste tine, bine, i-am zis, bun, voi n-aveți un palmares extraordinar, că voi ați făcut imediat aranjamentul cu Hitler la Vichy. Deci voi nu sunteți în stare să dați lecții de moralitate nimănui, s-a cam ofuscat băiatul. Deci voi dați lecții altora să cedeze teritorii. Sigur că vă interesează pacea și pe toți ne interesează pacea, vă interesează prosperitatea economică, oprirea inflației, ieșirea din criza energetică, dar e ușor să faci tranzacții și să spui altuia ce să facă. Înțelegi? Deci aici mi se pare mie că ipocrizia occidentală uneori este mult mai rafinată, să spunem, decât pretențiile lui Putin, viclenia imperialistă a lui Putin și a Rusiei, uneori, știi? Păi da, pentru că, de fapt, cele 3 țări în cauză au avut și probabil au o relație destul de strânsă, o relație de bani, de afaceri cu Rusia destul de strânsă. Absolut. Și sunt niște cercuri care presează foarte tare. 2, opinia publică nu prea mai are chef, că nu are chef neamțul să plătească nici pe gaz și nici să își pună lemne în stopă. Asta este limpede. Și nu au dispute teritoriale cu Rusia, asta e problema. Ar face... Da. Și până la urmă ajungem la realitate. Care e realitatea? Putin a invadat Ucraina. E bine? Nu este bine, bineînțeles. Este un invadator. Suntem toți de acord. Da. Până la urmă această situație există. S-a instalat pe toată banda aia din Est și a făcut ieșire la Crimea și a făcut. Poți să-l scoți afară? Nu, se pare că nu poți să-l scoți afară. Părerea mea e că pe ăștia nu poți să-i scoți afară. Îi scoți cu un cost enorm. Deci ai putea numai și numai dacă toate țările NATO s-ar mobiliza și ar trimite trupe, atunci ar scoate pe ruși afară. Bineînțeles, evident, dar ei nu vor să se bage. Și atunci mie îmi pare că cei 3 l-au jucat și pe Biden. L-au jucat urât de tot. Deci s-au pus contra a ce Biden vrea să facă. Să tot trimită arme, să tot întrețină conflictul. L-au pus în offside. Da, bună observație. L-au pus în offside. Bună observație, cred că vreau să spun că, exact asta vreau să spun acum, că în poziția occidentală nu este uniformă, nu e unitară. Deci Biden a promis cele 40 de miliarde, care știm, am discutat deja, se vor duce de fapt nu direct spre Ucraina, ci spre firme americane care vor avea afaceri de reconstrucție a Ucrainei plus firme de armament. Biden are interesul să prelungească conflictul pentru că are alegeri în noiembrie și vrea să pară erou între eroi. Da? Pe de altă parte, Franța, Germania, Italia sunt sătule de război și se apropie iarna. Și trebuie să găsească o soluție de compromis pentru criza. Nu sunt alegeri acolo. Deci ei și-au câștigat puterea, gata. Tată, ce mai facem? Exact. Deci asta e problema. Și interesant că ei au venit totuși cu o ofertă către Zelenski. Deci s-a pomenit de faptul, și asta mi se pare că este de fapt moneda de schimb, s-a pomenit despre acceptarea Ucrainei și s-a pomenit chiar și de Moldova ca state candidate la UE, într-un regim de urgență, așa, deci un fel de sari peste rând, nu mai e bon de ordine și primești statutul de candidat, atenție, nu de membru, ci de candidat la Uniunea Europeană, care înseamnă și nu prea înseamnă nimic, pentru că mai există și candidați respinși, pentru că mai există și condiții de pus. E o compensație asemănătoare cu Eurovizionul, așa un pic, adică să dea nițică satisfacție morală Ucrainei, dar ce să zic, nu știu cum se va concretiza acceptarea Ucrainei în Uniunea Europeană și cu ce preț. În primul rând că l-au lovit pe Zelenski cei 3 încă o dată. Amestecând Moldova în aceeași discuție, în aceeași propoziție cu Uniunea Europeană, de fapt l-au jignit. Ții minte când
când Moldova chițăia că și ea vrea în UE și ucrainienii ziceau, nu știu care, ministrul de externe, abar n-am cine, tot vorbea, zicea, stai domnule că ce are Moldova cu asta, noi suntem acum pe primul loc. Iată că nu sunt. Deci îi punem pachet pe amândoi. Deci odată i-au dat una peste cap. Doi, promisiunea asta de intrare în UE este fata Morgana. Deci stai că ne veți intra în UE, dar stai că nu veți intra, că vă acordăm statutul. Dacă să intri în UE trebuie să faci multe lucruri, pentru că are corupție. Ca pe vremea lui Neanicu când aveai rând la coadă. Da? Ți se dădea exact. La carne, dar carne nu era. Aveai bon. Aveai bonul de ordine. Da. Da, și Pătrușcă de la Activ News, care scrie extraordinar, observa un lucru, că Zelenski era cam negru. Ăștia erau toți bucuroși, Zelenski negru. Păi, era normal să fie negru, pentru că ăștia îi propun un lucru care probabil poate se va întâmpla peste 15 ani, iar el are de dat socoteală opiniei interne. Aici este cel mai interesant. Astăzi. Pe undeva se folosește de ei și uite, domnule, ce mare cucerire am făcut, că ăștia ne primesc în UE, dar pentru asta trebuie să ne înțelegem cu rușii și nu prea mai avem ce face. Problema este dacă opinia publică ucraineană, despre care nu prea aflăm mare lucru, ba chiar aproape deloc în presa occidentală. Nu te lăsa să aflăm ce gândește ucraineanul de rând. Nu, pentru că... Dar ia gândește-te puțin la moralul trupelor ucrainene. Când Macron vine și spune că trebuie să cedăm teritorii, să facem pace și hai să o pornim altfel, da? Păi ce poate să facă ăla care a fost luat pe front, soldatul de la 18 la 60 de ani cu forța, că n-avea nimeni chef să se bată și n-are chef nimeni să moară, când află că de fapt teritoriile alea s-a hotărât, trebuie lăsate la ruși și trebuie să încheiem pace cu ruși. Și în același timp îl pui tu să lupte pe front. Păi spune-mi și tu mie cu ce elan te duce. Ca la un meci de fotbal în care meciul a fost aranjat înainte și tu îmi spui, da, du-te și fă circ cât mai bine, știi? Da. Eu țin legătura cu oameni din Cernăuți și Kiev, am niște prieteni pe acolo, și din Ivano-Frankivsk, și moralul s-a schimbat foarte mult. Deci la început erau foarte revoltați și foarte dispuși să se bată. Acum, după 3 luni și ceva, aproape 4 luni, moralul cetățenilor de rând este jos, sunt sătui de război, sunt sătui de conflicte și își dau seama, mai e o chestie, au început să-și dea seama tot mai mulți ucraineni că vestul îi joacă, că interesul vestului nu a fost sincer și toată solidaritatea asta formală arătată la început cu slava Ucrainii, cu plimbarea lui Zelenski cap cu ursul prin parlamentele europene a fost doar o operațiune de PR și că vestul nu este, în special politicienii din vest, nu sunt foarte sinceri în sprijinul necondiționat al Ucrainei. Deci lumea în Ucraina s-a cam săturat și ar fi dispusă să facă compromisuri pentru o eventuală pace. Problema care apare, după părerea mea, este că hai să zicem că se face pace și hai să zicem că se face acest compromis teritorial, Rusia va primi acele, nu știu cum, în ce formulă, cine va recunoaște această anexiune, pentru că mi se pare extrem de grav ca precedent, în contextul în care Rusia nu a abandonat pretențiile imperialiste. Deci recent Putin a avut acest discurs fulminant la acea întâlnire cu tinerii antreprenori ruși, în care el s-a comparat voalat sau direct cu Petru cel Mare și cu faptul că Rusia totdeauna a avut războaie de eliberare sau de recuperare de teritorii. Nici de cum de cucerire, vezi, Doamne, dar ei mai au de recuperat, cum ar veni. Deci ei nu se vor potoli cu sudul Ucrainei în munca lor de recuperare, înțelegi? Au făcut aluzii la Estonia, au făcut aluzii la Lituania. M-aș fi așteptat să văd o reacție din partea NATO sau Statelor Unite să spună, bă băieți, ăla e teritoriul NATO. Lituania a fost recunoscută independentă de mai multă vreme și membru cu drepturi depline în NATO. Estonia este țară cu drepturi depline în NATO. Vă rog frumos,
nu vă atingeți de chestiile astea. N-am auzit reacții foarte serioase din partea NATO sau la aceste aluzii fine pe care le face Putin. Deci, să presupunem că acest compromis se va face. Mâine, poimâine, Putin se va considera că, vezi, Doamne, și bulgarii sunt un fel de ruși, da? Că și ei scriu cu litere chilirice, sunt ortodoxi, că și sârbii sunt tot un fel de ruși și că, vezi, Doamne, până la urmă și ungurii sunt ugrofinici, că s-ar potrivi cu finlandezii și cu estonienii. Vezi, Doamne, deci unde se va opri nebunia asta dacă vestul nu e în stare la un dat să spună, băi, gata? Înțelegi ce zic? Deci se creează un precedent și aici, nu știu, nu neapărat Zelenski și apără, cum zice Mircea Eminescu, și apără glia lui, să zicem, da? Dar dreptul internațional, faptul că unele statele sunt suverane și ar trebui să li se protejeze teritoriul, ce se întâmplă cu principiile astea dacă Rusia pretinde și vestul e dispus la concesii? Da, dar vezi că tot Macron a spus că negocierile care ar include cedarea teritoriilor vor fi conduse sub auspiciile lor, reșeacă ale celor trei. El nu vorbea de Statele Unite deloc. Asta pretinde el, dar el nu poate să pretinde el. Pentru că în partea altă e Putin. Deci el, da. Macron poate să imagineze orice. Dar o să te contrazic puțin. Nu uita că cei doi, Draghi nu știu, că Draghi nu e atât de important. E și el acolo, că Italia e Italia. Dar cei doi, Scholz și Macron, ăștia vorbesc tot timpul cu Putin. Da. Știi că ei vorbesc tot timpul cu Putin. Da, deci cum ar veni când ei au anunțat, când Macron a anunțat soluția asta cu cedare de teritorii, este și ca urmare a ceea ce a tratat cu Putin. Și acum problema se pune la ce spuneai tu. Ce garanții le dă Putin că nu va merge mai încolo? Și cât de mult îl vor crede? Eu cred că sunt tentat să-l creadă că acel teritoriu va aparține Rusiei, dar nu-l vor recunoaște. E o aberație să recunoști o anexare. N-au recunoscut nici Crimea. Dar va fi statul faptul în sine. Faptul există. Deci nu te poți. Girafa este. Avem o girafă în curte. Ce-i facem? O scoatem afară? O lăsăm acolo, dar trebuie să recunoaștem că e o girafă în curte. Asta nu vor recunoaște nimic, dar va aparține... Va îngheța conflictul. Va fi un conflict înghețat. Cum ești cu Transnistria, în care Moldova și Transnistria în momentul ăsta nu se mai bat, ba chiar neoficial stau de vorbă pe diverse probleme energetice, deci Moldova asta-laltă cu Transnistria, care teoretic face parte tot din Moldova, încă stau de vorbă, nu-și mai dau cu gloanțe unii în capul altora, nu își recunosc unii altora suveranitatea, dar cooperează. Deci posibil să se întâmple ceva similar și în cazul Ucrainei. După părerea mea, Rusia nu se va potoli. Rusia de obicei face lucrul ăsta în pauze. Chiar citeam zilele astea despre cum au anexat Estonia în 1940, pentru că sunt compatrioți ai noștri care cred încă că, vezi, Doamne, în conflictul în Donbass, Ucraina e de vină că ea nu a respectat acordul de la Minsk. Dom'le, au fost provocații în continuu. Fiecare acord de pace care a fost de încetarea focului în Donbass a fost încălcat sistematic de către ruși. Deci Rusia nu a vrut nicio secundă ca Donbassul să se calmeze, să se rezolve în mod pașnic. Pentru că ea are cuiul pe pelea, l-a băgat acolo și nu mai scoate de acolo. Așa au făcut și în Abhazia și în Transnistria. În Estonia au acuzat Estonia, care era un stat amărât abia de câțiva ani independent, că complotează împotriva Uniunii Sovietice. Da? Deci Estonia, un stat cât o gămălie pe harta lumii, vezi, Doamne, complota să răstoarne Uniunea Sovietică, era dita mai țară, jumătate de planetă. Așa că Stalin, ia să vă potolim noi, să vă rezolvăm, să vă anexăm, ca să fim siguri că nu complotați. Da, toată poziția Rusiei, și ai dreptate aici, își pregătesc loviturile și finanțează puternic enclave de genul ăsta, dar totul depinde de poziția celorlalți. De acord. Ce a realizat Putin este că la Washington se află, probabil, aș spune, cea mai slabă administrație din istoria Statelor Unite.
Poate au mai fost 2-3 președinți pe care nu știm, unul care bătea calul și nevasta, poate a existat. Dar ăsta este clar că administrația de la Washington este cea mai slabă. Statele Unite a ieșit, practic, nu mai este câinele suprem al planetei. Ei au pierdut toate bătăliile intermediare într-un an de zile. Păi cum poți să-ți închipui că prințul Salman nu-i răspunde la telefonul lui Biden? Și prințul Salman zice, nu mă interesează ce crede Biden despre petrol. Păi ce ai mai pomenit? Dar cum ai pomenit că Statele Unite organizează la Los Angeles întrunirea statelor central-americane, a avut loc acum câteva zile, și Mexicul nu vine. Mexicul, cea mai mare forță vine Barbados, Jamaica, marile puteri, Haiti, toți fac poze cu domnul Trudeau, care e de fapt din liga lor, nu din liga mare, și mexicanul nu vine. Despre ce au vorbit ei acolo? Că vorbeau de imigrație și nu știu ce, pe imigrația se face prin Rio Grande, prin sud. Tu îți dai seama să organizezi la Los Angeles și mexicanul să-ți spună nu? Păi cum poți tu să-mi spui că îl vei rezolva pe Putin? Și ăsta se crede un câine mare. Dom'le, stai, ești mare și eu sunt un câine. De nu veni peste mine că îmi scot colții. Deci, dar depinde cum e tratat de ceilalți. Deci el se întinde cât poate să se întindă, cât îi se permite să se întindă. Și deci, a înțeles că acum este perioada să atace. Dom'le, cei care spun că dacă era Trump acolo, pare ceva mistic, așa, să-l facem pe Trump mare. Nu este adevărat. Este foarte adevărat, pentru că întotdeauna ai frică de unul care e foarte hotărât. Da? Pentru că nu știi ce face. Exact. Și e gata să-ți trimită, nu știu, trupe, rachete și așa mai departe. Dar asta vine cu 40 de miliarde, mai dă 1 miliard, mai spune că trimite 6 nu știu ce, dar ni le și spune la televizor, Gabi, eu nebunesc. Da. Deci unde ai văzut într-un război în care îți sunt anunțate lista de arme care va fi transmisă acolo? Lista, dar ți le spune tipul de care, nu știu ce prostie asta. Dar în același timp, Biden a spus-o repetate rânduri că trupele americane nu vor interveni în Ucraina. Deci, practic, i-a lăsat omului mână liberă. Deci, situația se aseamănă incredibil de mult cu perioada lui Hitler, acordul de la München 38, în care vestul, același vest moale, a fost dispus la concesii pentru Hitler, în favoarea lui Hitler să lase să ocupe regiunea sudetă în Ceoslovacia, să lase să ia Austria, să-și exprime toate voințele, gata, pace, de dragul păcii facem tot. Și în final, Hitler și-a dat seama că își poate permite mai mult. A ocupat Rinul, care în mod normal era regiune demilitarizată. Sunt documente care arată că Hitler era gata să se retragă dacă Franța trăgea un glonț. Deci dacă în Rhineland, care era regiune nemilitarizată, când au intrat trupele germane, Franța s-ar fi opus, Hitler era gata să se retragă. Generalii nemți spuneau că în momentul ăla de care vorbești tu, armata germană nu era pregătită să se bată cu Franța. Franța care era o armată de burjoa, așa, de profesioniști, știi? Pentru că au fost niște ani, timp în care armata germană a devenit cu adevărat performantă. Deci, Putin poate și acum blufează. Poate că armatele lui sunt mai slabe decât vrea el să pară. Dar dacă în partea elaltă are de-a face cu niște mămăligi care nu sunt în stare să-și apere niște principii... Sau diletanți care sunt preocupate să-și distrugă propriile țări. Da, mai exact. Exact, să implementeze diverse ideologii nebunești. Normal că omul își permite orice. Deci până la urmă, în conflictul ăsta și în zona asta, de fapt, rezultă din ce spuneai tu, că practic Putin decide dacă e mai nebun sau mai calm. Cel puțin, dacă chiar vrea să meargă mai departe sau nu. Cel puțin până în 2024, când domnul Biden va fi în continuare președinte probabil, sau Madame Harris sau care mai fi pe acolo, Putin își va permite să întindă coarda cât mai mult. Da, eu nu știu dacă Putin va accepta
încă pacea în condițiile actuale, pentru că el încă n-a ocupat Odessa, încă n-a făcut legătura cu Transnistria, cu rușii din Transnistria. El vrea să ajungă la gurile Dunării. Deci Putin, până nu va lua și Bugeacul, care a fost teritoriu românesc din Basarabia de Sud, el nu cred că se va liniști. Deci Ucraina va fi lăsată fără ieșire la mare. Asta este, cred, planul lui Putin. Și eu nu cred că ăsta se va potoli, va folosi ambițiile lui Zelensky sau deruta lui Zelensky de a nu face pace pentru a continua să-și întindă coarda. Eu zic că ai mare dreptate. Deci cumva mizează pe Zelensky. Exact. Deci cu cât Zelensky zice dați-ne arme să ne batem nu știu ce, ăla de partea cealaltă zice, ăștia îi dau arme. Păi dar atunci continui chestia. Îmi continui războiul. Exact. Ei, opriți-vă cu armele și nu mai continui. Deci nu îi convine. De asta ei nici nu mai vorbesc nimic de arme. Ce dați-le arme și noi continuăm. Ai dreptate cu Odessa. Mă întreb tot timpul, Odessa e punct critic. Deci dacă îi lasă fără ieșire la mare, s-a terminat acolo. Deci să exporte grâul lor prin Constanța. De altfel a și început. Deci în Constanța sunt deja containere imense și vapoare care colectează grâu și porumb ucrainean și floarea soarelui și le trimit protejate de Turcia, le trimit prin Marea Neagră la destinație. Deci asta e situația. Mie, cum să zic, sincer îmi pare rău pentru că Ucraina a fost târâtă în acest joc de către niște parteneri occidentali care i-au dat pe la nas cu apartenența NATO și cu parteneriat NATO, le-au dat iluzia că vor fi de partea lor, iar acum spun, dom'le, stai puțin, stai să vezi. Eu zic stai puțin, că mai e și o friptură de mâncat în Ucraina. E reconstrucția Ucrainei. Vulturii se strâng. Toți încearcă să se poziționeze acolo. E o pâine bună de mâncat acolo, sigur că da, normal. E pâine de câteva sute de miliarde de dolari. Nu știu România, deci cu ce se va alege de pe urma acestei chestii, deci se va alege, pentru că e greu să noi nu știm de fapt cât va mai durează conflict. Noi zicem că e o chestie de săptămâni, poate. În urma intervenției celor 3 lideri de ieri, poate că, zicem noi, în câteva săptămâni se ajunge la pace. Așa să fie. Dar s-ar putea să se tragă, conflictul să fie artificial prelungit și să se ajungă la alte obiective. Ce se va întâmpla cu România? Ce se va întâmpla cu, nu știu, cu faptul că noi până acum cu Ucraina, sigur, noi zicem că Ucraina e o țară periculoasă, pentru că, vezi, Doamne, ne ocupă teritoriile foste românești, Bucovina de Nord, Basarabia de Sud și așa mai departe. Dar, Doamne, dacă ne învecinăm cu rușii, e mai nasol. Pentru că rușii au pretenții. Rușii au pretenții la Dobrogea. Rușii pot să aibă pretenții la Bulgaria. Deci, sigur, nu e vorba de peste noapte, pentru că e un efort. În zilele de azi nu mai poți să te duci așa ca pe vremuri lui Gingis Khan să cucerești în câțiva ani milioane de hectare. Dar pericolul există. Dar marea problemă, în ce spui tu, este bun. Și dacă Putin, eu nu cred în chestia asta, dar să zicem supoziția, și dacă Putin atacă un centimetru, un inch de pământ al NATO, care aparține țărilor NATO. Când se bagă NATO? Aici e marea problemă. Wow. Dacă afli că nu se bagă. Pentru oricine. Chiar vreau să-ți arăt, e un articol în Kiev Post, care mi s-a părut foarte interesant, articolul de citit și rândurile și printre rândurile. Adică în Kiev Post vorbește despre crearea unei alianțe paralele cu NATO, în care spunea că Ucraina ar trebui să-și stabilească propriile alianțe militare cu Polonia, cu țările Baltice și cu orice altă țară, zice, direct amenințată de Rusia, pentru că, spunea, NATO este o instituție care funcționează greoi, are nevoie, atenție, pentru că dacă să zicem cineva s-ar atinge de Lituania, da? Care este țară membră NATO, e nevoie de votul a tuturor celor 30 de membri ca să ia o acțiune. Da? Deci, noi zicem, da, sigur, articolul 5. Articolul 5 ăla nu este automat. Da? Nu e gata a doua zi toată lumea să mobilizează, pleacă pe front. Mai băieții trebuie să se strângă, să analizeze și să voteze că vor toată lumea și dacă unul singur zice nu,
Se găsește Ungaria, de exemplu, care mai nou joacă puțin așa la două capete. Sau eu știu ce alt stat. Se găsește, spune, doamne, pe mine nu mă interesează să trimiși soldații să se bată cu Putin în Lituania. Da? Sau Macron, de ce nu? Care zice, stai, doamne, eu n-am interes să fac chestia asta. Atunci NATO ce o să facă? O să bazeze pe ce? Păi da, peștele, cum ziceam înainte, de la cap se împute. Da. Gabriel, în NATO este Statele Unite. Întotdeauna NATO a fost Statele Unite. Ce spune Statele Unite? Ceilalți execută. A zis Statele Unite, mergem în Irak, în Afganistan. Ceilalți și-au făcut batalioane și au participat fiecare cu un număr de oameni. Da? Păi Statele Unite nu mai există, pentru că Statele Unite este într-o administrație de o incompetență colosală. Deci ei nu mai sunt băgați în seamă. Nu poți să-l bagi în seamă pe omul ăla. Îmi pare rău că e bătrân și am respect față de bătrân, dar nu poți să-l bagi în seamă pentru că nu ai ce să discuți cu el. Și nu știi de fapt la Washington cine conduce. Prompterul, cum ai zis Elon Musk. Nu, noi cam știm cine conduce, dar nu e ăla. Și atunci ce să vorbești cu ăla? Pentru ce să vorbești cu el? Prompterul. Cine scrie prompterul ăla conduce. Da. Așa a zis Elon Musk. Printre altele, în continuare, bursa merge prost, după cum probabil te-ai informat și tu. Eu sunt curios să văd această întâlnire 3+1, deci cele 3 țări principale ale Europei plus vecinul Iohannis. La ce va duce? Să ducă promisiuni către Ucraina pentru o viitoare posibilă aderare la Uniunea Europeană, sugestii din ce în ce mai transparente la cedarea de teritorii și o mare dilemă dacă cineva va găsi o soluție cum să-i potolească pe ruși și pretențiile lor de a elibera și a recupera. Că asta este plăcerea lor, să elibereze și să recupereze. Da, cred că mai avem foarte puțin și îl aminteai pe 3+1. De fapt, ce căuta Iohannis acolo? De fapt, ce căuta Iohannis în poza aia? Opportunity, a photo opportunity. Da, dar nu, unii spun că este altceva. Unii spun că este, nu știu, nu pot să verific asta. Este pregătit pentru next job al lui, care va fi un fel de șef de mic NATO, la ce spuneai tu, acest brâu al statelor care ar fi amenințate de Rusia, e micul NATO. Da. Și el va fi șeful. Și atunci l-au luat acolo pentru că el va fi argatul. El a fost argat de când e el. Da. Clar că ceilalți trei au știut că vine și Iohannis, că n-a părut el așa să strice post. Nu, bineînțeles. Da. Deci e ca și cum vi-l prezentăm pe ăsta mic care va vorbi cu voi de acum înainte, că noi suntem prea ocupați, și ăsta mic o să ne zică nouă cam ce vreți voi pe aici și noi hotărâm. Cam asta. Vedeți băiatul ăsta mic de aici, ăsta o să fie mare. Îl face... Exact. El e mare de pe acum, dar o să fie și mai mare. Așa. Da. Cam asta este situația. Eu sunt curios în continuare de cum se va încheia. Evident că vreau și eu pace, cum vrei și tu. Deci trebuie să încheiem aici discuția noastră și să dea Dumnezeu să fie pace, dar să vedem în ce condiții. Toate cele bune, Gabriel. Da, mersi, la revedere, bye bye.